se pot pune mai multe în pungă. Fiind punga mare, Da. Nu neapărat, adică acum m-am predat să băgămână, dar... Și perfect uscate Da. ustensilele, da? Da, sigilat. Se sigilează punga. Un pic mai sus. Lasă așa. așa. Și noi avem o rolă în care punem data. În care... Da. Data sterilizării, da? Da, O etichetă mică. Data și numele. Am înțeles. Și ăsta este indicatorul de Asta e indicatorul. Da, cred că e indicatorul. Așa, și trecem data. Da. Sterilizării. Și se pune, obligatoriu să pună în cutie? Da. Da. Obligatoriu. Obligatoriu. Normal. Da, am înțeles. Cutia se închide și se introduce în cutie. Așa. Am înțeles. Temperatura? Bagă-l în frigider, da. Temperatura noi îl punem la 180, da? 180 de grade Da, și termen și 20 de minute. 20 de minute. 20, 25, hai să zicem, nu mai mult, da? Da. Și se pornește cu bine, nu? Da. Și acum ele pornim, bine. Adică acum pornim. Deci, nu se filmați în sfârșit. Nu lăsăm.